Conformitate cu prevederile omului 57 din 2019, privind fondul administrativ, pentru data de 11.05.2021, consilierii locali sunt invitați la sediul Consiliului Local de Mugin, pentru că, în conformitate cu prevederile articolului 34 din OUG 57-2019, privind aprobarea fondului de administrativ, se participați la lucrările ședințe de lucru ordinare cu următoarea ordine de zi. 1. Informare privind activitatea de mediu în Comuna Scobin. 2. Informare privind activitatea la Registrul Agricol al Comunei Scobin. 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea procedurii de închiriere asupra pieței de teren înscrise în contractul de schimb autentificat sub numărul 66 din 25 februarie 2014 la notariat public Duca Andreea Dean. Divers. Sub punctul gazat de la vot ordinea de zi, cine este pentru? Mai avem suplimentare. 1. Proiect de hotărâre privind aprobarea modificării bugetului local de venituri și cheltuieli pe anul 2021. Proiect de hotărâre privind acordarea unui premiu de 2000 de lei din bugetul local domnului Hristu de Dumitru, scriitor, cetățean al Comunei Scobin, pentru întreaga activitate literară și promovare magii Comunei Scobin. 3. Proiect de hotărâre privind acordarea sumei de 1500 de lei din bugetul local al Comunei Scobin pentru a participa la gala Colosel, așa, a sportivului de performanță Amarice Vasile. Bam, bam, bam! 4. Proiect de hotărâre privind acordarea de cadouri pentru preșcolari, elevii din învățământul primar și gimnazial, înscriși la reviziile școlii din Comuna Scobin, și a unui spectacol de animație organizat în aer liber pentru ziua de 1 iunie. 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea cursurilor școlare. Supun la vot și aceste proiecte. Cine este pentru? Mulțumesc. Supunem la vot procesul verbal de ședința anterioară. Cine este pentru? Mulțumesc. Și dăm cuvântul domnului primar și după aceea. Da, mulțumesc. De la ședința anterioară și până în prezent, pe raza Comunei Scobin s-au efectuat următoarele activități și lucrări. Așa cum bine știți, la investițiile pe care le avem în derulare, mă refer aici la dispensarul uman Scobin din centrul Comunei, la after school-ul de la Sticlăria, la centru de zi pentru persoanele în vârstă din spatele dispensarului. Lucrările sunt în derulare, sunt în grafic cu ele și sperăm cât de repede, mai ales dispensarul, să fie dat în folosință. De asemenea, la extinderea rețelei de gaz metan, avem în luna care a trecut de la ședința anterioară și până în prezent, am făcut extinderi în mai multe puncte. Acum, astăzi am racordat și ulița de la ulița Polonoreștilor, cum o știm noi popular, cei din Bădeni. Urmând să continuăm cu extinderile în Bădeni, apoi în Scobinț și după aceea în țarnă la Zagavia și la Sticlăria spre Dumbravă și la Cândăluț, la Bailău. Astăzi am avut vizita în teren a experților de la Agenția de Nord-Est pentru verificarea proiectului pe care l-am depus mai de mult, care a fost eligibil, dar care n-a prins finanțare, grădinița cu program prelungit în centrul comunei. Și din analiza pe care au făcut-o aici, se pare că vom obține finanțare mai mult ca sigur și pentru acest obiectiv. De asemenea, ieri mi s-a aprobat proiectul de modernizare a iluminatului public,
pe arterele principale. Bine, noi avem un iluminat public destul de bun, zic eu, destul de modern. Toate lămpile sunt lămpi cu LED cu lupă de 50 de W, dar pe arterele principale, mă refer la artera națională, la artera județeană și artera comunală, am pus aceste lămpi acum câțiva ani de zile și ele deja s-au pierdut din intensitate și ne vine ca o mănușă acest proiect. Deci proiectul ăsta a fost aprobat ieri, sau alaltă ieri, ieri a fost publicat. În cadrul acestui proiect va fi și o componentă de gestionare a iluminatului public, adică o gestionare mai modernă decât cea pe care o avem acum. Cred că cam acestea sunt activitățile și, bineînțeles, am putea să menționez că în toată țara s-a început recensământul agricol, recenzorii au început deja această lucrare, în termen de aproximativ 2 luni jumătate se va efectua recensământul agricol în toată țara, se va efectua, bineînțeles, și la noi în comună. Recenzorii merg pe teren, au fost deja și sperăm ca să ne încadrăm în termenul stabilit de legislație. Cam atât. Vă mulțumesc pentru că m-ați ascultat. Și noi vă mulțumim. Cu accentul dumneavoastră, haideți să trecem la primul proiect de la suplimentare, pentru că domnul Dudu de apalare cu zemul. Deci, proiect de hotărâre privind aprobarea modificării bugetului local de venituri și cheltuieli pe anul 2020. De la Comisia Economică a venit favorabil. Vă rog, domnul Dumnezeu. Deci se eliminează bugetul local din fondul de rezervă cu suma de 141.000 de lei după, și se transferă după cum urmează. 85.000 de lei pentru obiectivele investiții, înființare centru de zi pentru persoane vârstnice, 46.000 de lei burse ele, și 10.000 de lei pentru copii de 1 iunie. Și mai sunt două transferuri. La obiectivul de investiții, extinderea rețea gaz-metan, se transferă suma de 50.000 de lei din trimestrul 3 în trimestrul 2, iar la drumuri și poduri, la obiectivul modernizat drumuri locale, se transferă suma de 50.000 de lei din trimestrul 2 în trimestrul 3. Cum la acest proiect de pentru a discuția? Mă bucur că mai ales în centru și la centru că s-a investit ceva, s-a luat de aici, pentru că acum se vorbea că egoiști, sunt mulți vârstnici și bine să ajutăm, mă trebuie să se întâlnească, să mai comunice, să mai vadă care e starea lor și starea comunității în astea și a comunității mondiale, dacă se poate. Atât de tot. Sunt de acord cu lucrurile. Alți chemări? Supun la vot acest proiect. Vă doriți, ce este pentru? Pot la proiectul de la proiectul lor. Proiectul de hotărâre privind acordarea unui semn de 2000 de lei de buget local, fondului de studenți de mici, locuitori, cetățeni al comunei Sibiu, pentru întreaga activitate literară și promovarea imaginii comunei Sibiu. Dânsul de față. Proiectul fost la comisie și este în cazul adus favorabil. Vă rog, da. Da, stai discuție. Nu vreau să ne monizez, dar eu sunt unul din cei care am susținut tot timpul pe fiii satului, pe cei valoroși în mod deosebit, dar pe toți în general și pe cei care au fost și cei care sunt. Și bine să-i apreciem, să-i stimăm, să-i stimulăm, pentru că ei sunt puținii care nu știu de administrația noastră, care luptă din afară pentru imaginea și pentru binele comunității noastre. Repet acest lucru, mai ales în contextul acesta al globalizării, care pe mine personal, chiar dacă mă consider, sunt mai conservator, consider o
luptă împotriva națiunilor și în momentul de față îmi pare rău, vreau să spun, împotriva națiunii România, tot ce reprezintă ea, componentele ei, dacă vreți, economice, teritoriale, culturale, lingvistice și de altfel. Apreciez gestul primăriei și îl votez în tot sufletul. Se pare că e puțin față de ce fac acești oameni pentru comunitatea noastră. Mulțumesc! Mulțumesc, fratele Ion, M-am bucurat să mai discutăm și alte care au făcut să luăm un dintre Sirteriu Militar și să le dăm câte un vreme. Dar sperăm, în timp, o să mai descoperim. Așa că vă felicit, domnul primar, pentru inițiativa luată de a aborda acest tema, domnului. Da, și eu aș vrea să vă felicit. Vreau să vă felicit pe domnul Vizcu pentru activitatea și munca de pus să fie unul aici și să-i doresc multă sănătate și fericire pentru noi. Dar supun la vot acest proiect, cine este pentru? Dacă nu-i dat, domnul președinte, și dumneavoastră. Da, cum e, domnul primar? Trebuie să-i oferă premiu, nu? Da, da, da. Și diploma de excelență. Diploma de excelență se acordă domnului Dan Hajdean în semn de respect și prețuire pentru întreaga activitate literară și de promovare a imaginii comunii Scobinți. Astăzi, 18 mai 2021, Consiliul Local și Primăria Scobinți. Felicitări, Dane! Îți mulțumim pentru tot ceea ce faci pentru noi și pentru copiii noștri, pentru că ai scris și cărți pentru copii. Ești urmașul domnul Muscalo, al profesorului Mircea Radu Iacoban. Dumnealor sunt fii ai comunii noastre, cetățeni de onoare, ambii scriitori. Tu le calci pe urmă și îți mulțumim, ne bucurăm că faci tot ceea ce poți să promovezi comuna și satul tău natal la modul superlativ. Chiar dacă ești departe, inima și sufletul ți-e aici pe bani. Mulțumim și felicitări! Mulțumesc încă o dată! Mă bucur acum că am masca de față pentru că am emoții, nu mi se întâmplă asta foarte des, să fiu mai des în mijlocul concetățenilor mei. Mulțumesc din tot sufletul pentru că ați aprobat, nu știu dacă merit treaba asta, mereu... Eu am făcut exact ce am simțit că trebuie să fac. Poate am avut și norocul să pot face asta, aia este mai mult o pasiune. Singurul lucru, nu o să vă rețin prea mult pentru că știu că aveți de lucru, aveți probleme de rezolvat. Ceea ce vreau să vă transmit din tot sufletul este că niciodată, oriunde am merge, locul de baștină, locul nostru, rădăcinile noastre, nu o să le uităm, chiar dacă ne prefacem câteodată că vrem să renunțăm, vrem să lăsăm în urmă, că nu ne mai trebuie, nu este adevărat. Foarte mulți dintre cei plecați, mai ales la distanță, simt asta. Eu vreau să vă mai spun că foarte mulți dintre noi nu conștientizăm că stăm pe o comoară, o adevărată comoară. Citisem în copilărie un roman când cineva căuta o comoară și era în fața lui, de fapt. La sfârșitul cărții o găsește. Noi ne uităm foarte atent la celelalte prezentări istorice, medievale, antice și eu, știu eu. Alții scot dintr-o simplă piatră, fac o afacere, o adevărată afacere turistică pentru țara lor, pentru locul lor. Noi stăm pe o comoară aici. Eu am încercat să o redau cât am putut, cât mi-a stat mie în putință, mai ales în prima carte, Locul Neîntorcului, care se referă strict la satul Sticlăria, și la ultima mea carte, pe care nu știu dacă câți dintre noi o știți, o am numai să vă arăt un pic, este, inițial a trebuit să fie o lucrare, dar am făcut-o, am să las la, pentru bibliotecă, pentru că am puține acum, a fost o ediție limitată, cer niște costuri de editare. Aici am pus tot ce am putut, tot ce am știut, ce am aflat, în special de la oamenii locului. E un roman,
aș fi vrut să fie, repet, o lucrare, dar este un roman, se cheamă Dealul Sângelui, e ușor de recunoscut că e vorba de Dealul Sângelui Apului, de fapt, pentru fiind un roman a trebuit să schimb nume și toponime, toate celelalte, și vorba despre perioada cooperativizării, de la sfârșitul războiului, de fapt, și până în 62, când s-a încheiat cooperativizarea, cu toate necazurile, toate problemele pe care le-au întâmpinat concetățenii noștri. Nu știu dacă am reușit să le redau complet, nu știu dacă există cineva care poate să redea complet toată povestea, toată istoria. Eu am făcut tot ce am putut și am plecat de la o idee, pentru că foarte mulți din zona noastră spun, domnule, la noi, la cooperativizare, nu s-a întâmplat, nu s-a ținut pușca în mână, nu s-a fugit prin pădure. Dar trauma concetățenilor noștri nimeni nu va putea repara vreodată. Vă spun că prima dată am vrut să scriu, să fac o lucrare cu mărturii și deja la primele mărturii am întâmpinat, mi-a povestit și apoi au spus, nu, să nu-mi treci numele, să nu treci, există și acum frica și ceea ce au pătimit părinții și bunicii noștri, când despre ei este vorba. Eu vă mulțumesc încă o dată din toată inima, din tot sufletul. Nu știu, repet, nu știu dacă meritam eu asta, în special domnului primar, pentru că probabil de la dâns a venit ideea. Și vă doresc mult succes în continuare. Vreau să vă mai spun că de fiecare dată când vin acasă, eu sunt în Atena, pentru cei care nu știu, și de fiecare dată când vin acasă, sunt plăcut impresionat de schimbările pe care le găsesc. Și asta se datorează domnului primar și dumneavoastră în general. Și oamenilor, dar întotdeauna orice lucru care se realizează trebuie să existe un inițiator, un organizator. Și aceia sunteți dumneavoastră. Vă mulțumesc din tot sufletul și vă doresc succes în continuare, în așa fel încât tineretul nostru să nu mai fie încântat să plece decât în excursie. Să dea Dumnezeu să vă aud. Mulțumesc mult. Din tot sufletul. Dacă doriți, puteți să rămâneți. Eu am să mai rămân, sunt curios. Aici aveți vedem prezul. Știu că nu vă place puțin, dar nu vă mulțumim. Nu trebuia deloc așa ceva. Și să găsim o soluție, să vă sprijinim și cu editarea romanului. Da? Mulțumesc tare mult. Și să achiziționăm cât mai multe cărți. Dacă se va putea, asta e altă. Da, mulțumim tare. Eu am să mai rămân totuși ca da, să... Vreau. Vă spionez, să spun așa. Mulțumim. Haideți să trecem la ordinea de zi. Informare privind activitatea de mic în comuna Sfântului. Domnul Sfântic, atât bun. Am citit, ca să vă aminte, am citit un atent informare, am făcut chipzuit, nu spune cu o știință, relativă știință, cunoașterea obiectivelor în privința protecției mediului la nivelul comunei noastre, cu realizări, cu eforturi făcute în această privință, dar și cu unele lipsuri remarcate acolo, mai ales lipsuri care provin din atitudinea unor cetățeni, care nu înțeleg sau cu neavoință strică mediul. Au fost menționate acolo deversări din apele, din casă, în șanțuri. Au fost menționate pădurile pline de gunoaie, pădurile din jurul nostru, aruncarea peturilor în multe locuri și hârtii pe drum. Chiar mă doare și am fi vrut să insist să comunicăm școlilor, pentru că cel mai mult aruncă, e drept, aruncă și cei care beau, trec peste linie și aruncă peturi și altele, dar multe le aruncă copiii, domnule, din dulciurile celelalte, le aruncă unii cum pot, pungi toate chestiunile astea. Sper că să fie înlăturate în mare parte. Nu știm, discutăm cu colega mea aici, ce acțiuni să întreprindem împotriva cetățenilor ăsta, care cred că cu rea voință, cu rea credință, cu răutate chiar,
strică în mediu. Eu, cu ochii mei, văd adesea penserat și văd și alții, cum pleacă căruțele cu gunoi care ar putea fi folosit pentru sol, pentru nu știu ce. Pleacă, îl arunc în zone, în zona mai apropiată de mine, acolo, în dealul Vodă. Și oameni care, în aparență, sunt oameni serioși, sunt oameni de bună credință. În schimb, în străfundul sufletului, are această atitudine. A fost și în păduri. Pe marginea pădurii este urât. Deci, oamenii de la primărie, fruticul, vice, primarul, au cules de multe ori, au strâns de acolo. Și în pădure am găsit și peturi, și haine aruncate, și saci. Este trist că cetățenii n-au ajuns la această convingere civică că natura trebuie protejată pentru că ne oferă oxigen, ne oferă viață. Mulțumesc, atât de doamnă. Mulțumesc, băi, dar face rău. Mulțumesc. Am ce ține astăzi, spune pe care dați seama ce ține mediul curat cu omul conducător. Toate s-au fost cu bele puse, ei mai greabă la lucra sacul pe drum decât să-l pui în cubelă. Deci așa au fost învățați. Eu știu că nu o să o umbi un pic la buzunar, la domnul și la asta, nu o să înveți minte. S-a trebuit prin zona, da, prin zona, și atunci o să înveți omul mic și o să fie cum era cum îi trebuie. Cred că ar fi singura soluție, că altfel nu văd ieși din situația asta. Și tot timpul o să avem un aibis, tot timpul o să avem sa cea lucrată la întâmplare și așa mai departe. Dar mulțumesc. Dar, dragilor, cu noi este problemă de multe ori chestiunit. Vă zic că ai, știi când vine voia, vine mașina la poartă, până nu iei tu doi, trei stații, pui în căruță, să-i arunci la o mare unui pădure, nu ești mulțumit. Da? Probabil că în timp o să și oameni o să te leagă de situația și o să nu o să mai duc cum trebuie. Da. Trecem la punctul 2. Lăsați-mă să spun și câteva cuvinte. În primul rând, ar trebui să recunoaștem că există o schimbare în bine de când s-a început colectarea propriu-zisă, colectarea selectivă a deșeurilor. Practic de mai bine de un an de zile, nu? Sau de când am început? Un an facem în iulie, parcă, nu? Comuna arată mult mai bine față de ce se întâmpla acum un an de zile. Pentru că atunci nu puteai să-i spui cetățeanului că nu are ce face cu gunoiul, da? De când, acum când suntem în acest proiect, lucrurile s-au schimbat. El pentru o taxă modică de 20 de lei pe an, în fiecare vinere, vine mașina la poartă, în zonele unde se înfundă ulița, ori venim noi cei de la primărie, ori îmi scot cetățenii în față, la stradă, și ia gunoiul. Aici ar trebui noi, mă refer la dumneavoastră și la mine, să ne implicăm mai mult, să le explicăm, să le lămurim că, indiferent dacă scoate gunoiul în fața porții vinerea și îl ia, sau dacă îl aruncă în marginea drumului, el tot 20 de lei dă, dar aruncându-l în marginea drumului, face o crimă asupra naturii și asupra noastră, a tuturor. Pe când dacă l-ar scoate acolo, ar fi efortul lui mai mic și prețul același îl plătește. Nu toți cetățenii practică aceste gesturi, n-am pus să le cataloghez acum să fiu cumva elegant, ce sunt vreo câțiva, dar acei vreo câțiva ne
face, ne fac viața mai grea, atât nouă cât și mediul înconjurător. Până când o să conștientizăm toți că mediul este ca o persoană dragă ție, știți, scrie în Cartea Sfântă, că iubește-ți aproapele ca pe tine însuți. Așa ar fi de preferat să iubim natura ca pe noi înșine. Și atunci, dacă am avea în cap același lucru, acest lucru tot timpul, sunt sigur că altfel ar sta, ar arăta mediul înconjurător. Eu sunt optimist că încetul cu încetul, așa cum ați observat schimbarea de când s-a început acest proiect, sunt optimist că încetul cu încetul toți vom face această colectare selectivă, vom fi mai grijuli cu mediul înconjurător și în final vom avea un mediu al nostru cât mai plăcut și cât mai frumos. Ceea ce trebuie să facem noi în continuare, ca și administrație, ar trebui să facem acele platforme pentru gunoiul de grajdi, ar trebui să facem acele platforme pentru gunoiul, pentru materialele provenite din deșeuri, din demolări, care nu le pot lua cei de la salubritate. Trebuie să facem în așa fel încât și aceste platforme să le realizăm încât să nu afecteze foarte mult mediul înconjurător. El, vrând nevrând, îl va afecta cumva cel gunoiul de graj, prin mirosul pe care îl va emana, deșeurile și demolările, la fel. Dar în perioada următoare trebuie să ne axăm măcar două platforme de acest gen să facem în comună. Una peste alta, cred că dacă toți ne vom implica în continuare și când vorbesc de implicare, vorbesc la modul cel mai responsabil, sunt sigur că acei cetățeni care mai sunt certați cu propria lor educație se vor împuțina de la zi la zi și sper ca într-un viitor apropiat să nu mai întâlnim cazuri de acest gen. Într-adevăr, este o soluție, poate chiar eu aș prefera să fie ultima soluție, amenda. Probabil o să ajungem și acolo, dacă nu se înțeleagă până la capăt că e mai ușor să scoți gunoiul vinerea în fața porții și e mai bine pentru toată lumea decât să îl arunci la pod, la podul de lut, de exemplu. Chiar dacă nu-i pe raza comunii scoviți. Sperăm că o să îndrepte lucrurile spre mai bine din acest punct de vedere și vă mulțumesc că anticipat că o să vă implicați în continuare și vă mulțumesc că v-ați și implicat în perioada care a fost, mai ales cei care aveți mici afaceri și ați primit acele containere pentru colectarea selectivă și sper să de la săptămână la săptămână această colectare selectivă să crească, adică să avem cât mai puțin gunoi menajer și cât mai mult gunoi selectat, deșeuri, hârtie, carton, plastic, sticlă. Într-o notă optimistă închei cuvântul meu și sper să ne ajute Dumnezeu să avem o comunitate și un mediu cât mai curat. Vă mulțumesc! Importantă de registrul agricol pentru a ști
ce are comuna noastră, ce avere, în ghilimele, are și ce venituri pot să vină la primărie. E un capitol extrem de important. Informarea este bună, cu dovadă că cunosc atribuțiile, am acest compartiment aflat sub coordonarea doamnei secretar, cei doi care au făcut aparte aici, domnul Simina și domnul Colocaru, dau dovadă că stăpânesc domeniul de activitate și au făcut și un fel de raport a ceea ce s-a făcut în ultima perioadă. Este o muncă grea. Atât de mult hârtie, mai ales că s-au și înregistrat electronic aceste date, e greu. Și sper să-și termine noul registru, noul recensământ acum, pentru a vedea care este situația reală a stării economice și sociale a comunității noastre. Eu apreciez acest material prezentat de cei doi funcționari, cum îi spune? Nu, știu numele, dar funcția. Unui consilier și unui referent. Da. Nu au aceeași funcție. Da, atât de mult. Mulțumesc. Chiar dacă fac aceeași treabă. Alții lor. Dacă nu au câteva cuvinte, schimbările se văd în bine, totuși. Chiar dacă, de exemplu, suntem facem această înregistrare atât pe format de hârtie, cât și pe format electronic. Știți că în anii din urmă, la un moment dat, cu câțiva ani buni în urmă, vă spuneam că înregistrările în registrul agricol a suprafețelor de teren la comuna noastră era undeva la aproximativ 60%. Acum cred că am ajuns undeva la aproximativ 80%. Și nu datorită neapărat a domnilor care lucrează la registrul agricol, ci principal datorită faptului că majoritatea cetățenilor trebuie să meargă să facă aceste înregistrări pentru că au nevoie de subvenții. Mai mult până când se vor înregistra toate suprafețele și bineînțeles că scopul e de a le înregistra și de a și fiscaliza. Pentru că atât timp cât ele sunt înregistrate în registrul agricol, automat sunt și fiscalizate. Ne străduim și ei se străduiesc să facă în așa fel încât să fie înregistrate cât mai multe suprafețe. Este loc de mult mai bine și de foarte, foarte mult mai bine și la compartimentul agricol și la alte compartimente. Și mai ales aici, le-am spus-o și lor și o să le spun și în prima ședință, mă refer la atitudine. Atitudinea face totul, dar asta este, nu putem să, poate câteodată devenim nervoși, supărat un cetățean înainte și ești sub influența supărării cu cetățeanul următor. Una peste alta e bine, dar este loc de mult mai bine. Mulțumesc! Deci, la urmă, la urmă, proiectul de hotărâre privind aprobarea procedurii de închiriere a suprafețelor interioare înscrise în contractul de schimb autentificat sub numărul 36 din 25 februarie 2014 la notariat public Luca Andreea Deanu. Ați avut materialul dosar și vă rog să-l scrieți.
Și asta? A fost atât. O să discute super la locie, Sperno. Ce costă? Vorba de 53.800 m2 pătrați, închideați lui Duca Andreea Diana. Ai vorba de Damian? De Damian? De Damian e vorba? De Damian? Nu, să nu schimb. Este un contract de schimb care s-a făcut suprafeței de teren care sunt în domeniul privat al Comunei Scovinți și trebuie să sunt puse închiriere. Pentru a demara procedura de închiriere, trebuie hotărârea Consiliului Local. Ok. Nu, ce s-a făcut, s-a introdus în domeniul privat atunci când ați făcut... Nu, domnul profesor spunea că a mai făcut astfel de proceduri asta, cred. Eu nu țin minte. Proceduri de concesionare, din da, la imașuri, la... Da. Da, da, la proprietăți private ale comunii nu prea știu. Ai bine că le facem și acum, decât niciodată. Trecem la următorul proiect de hotărâri. Proiect de hotărâri privind acordarea sumei de 1.500 de lei din bugetul local al Comunei Scovinți pentru a participa la gala Coloseum cu Tom Moment, a sportivul de performanță la Eti Vasele. Proiectul este la Comisia Economică, a fost favorabil. Știi, toată lumea este și este de la Coloseum. Da, este la Coloseum. Noi nu vrem decât să spunem, ies să vină din lătură. Tutui la urmă acest proiect, cine este pentru? Proiectul hotărârii privind acordarea de cadou pentru preșcolari, elevii din învățământul primar și gimnazial, înscriși și întreținiți de școli din Comuna Scovinți și au un spectacol de animație realizat în aer liber pentru ziua de 1 iunie. Da, se află la Comisia Economică, aviz favorabil. Este vorba pentru niște premii. Continuăm tradiția de a stimula elevii de încuraja să vină la școală, să aibă competiții la învățătură, la disciplină, la educație, în primul rând. Sunt eu de acord. Nu sunt convinte. Spectacol. Mă mai întreabă, domnul președinte, că unde se țin. Deci, pe 31 mai, că pe 1 iunie este zi liberă, vrem să organizăm în trei locații școala de centru, școala Băden și școala Sticlăria, spectacole de, dedicate copiilor. Unde vor veni... vor fi invitați actorul, actori, animatoare, grupa, cum se cheamă? Andirino. Da. Da, am văzut că zâmbiți la grupa Andirino, nu? Da. Era vorba de ani. Bine și nu. Foarte bine. Sunteți invitați cu drag toată lumea. În cadrul acestor întâlniri, o să încercăm să le oferim copiilor un dulce, un suc, un fruct și, bineînțeles, aceste spectacole de care v-am vorbit. Aș vrea ca la aceste spectacole să poată sper ca pandemia să ne permită, făcând în aer liber, să nu mai purtăm mască și aș vrea să vină și copiii care sunt din comuna noastră, dar care merg la școală și la grădiniță în orașul Hârlău. De aceea, public, îi rog pe părinți care știu că așa să vom anunța orele și să aducă copiii, că noi facem aceste spectacole pentru toți copiii, nu numai pentru cei care sunt la școlile din comuna noastră, ci pentru toți copiii care locuiesc în comuna noastră. Da? Vă mulțumim! Cum ați spune la bun? Aprobarea bursilor școlare. Cred că nu votează nimeni. Să pui la copii cu totul vorba. Dar mai sunt o dată. De ce să scrie la copii la copii cu totul privind la aprobarea bursilor școlare? Da, este din Comisia Economică, aveți favorabil la acest proiect.
se oferă aceste cursuri școlare, atât din merii, cât și cele sociale. Este un metod, un mijloc de a stimula învățământul, mai ales în condiții precare, vitrice, care au fost anul acesta. Și sperăm să folosească celor copiilor, în primul rând, pentru a deveni mai buni în viitor. Vă mulțumesc! Am văzut hotărârea cu... Da. Cine-i terminat? La cine îl face? Da. Și nu putem lua hotărâri și după aceea... Păi nu, nu, da. Dacă să nu mai facem încă o dată într-o ședință, dacă dumneavoastră îl faceți regulamentul și îl dați să terminați până joi, vineri, știu eu, când. Da, sau ați vrea să rămână totuși pe săptămână, pe luna viitoare? Pe luna viitoare. Da, nu vreau să mai facem extraordinar. Dar de ce să mai facem extraordinar? Nu, rectificarea de buget nu cred că o să trebuiască într-o lună de zile. Deci dacă e mai bine să lăsăm încă o lună, nu e nicio nenorocire. Cum am stat atâția ani de zile și ne-am dus și am făcut poză la acolo. Eu nu am făcut poză, știți. Deci care este... Da. Da. Nu aprobăm și regulamentul, ce așa de greu? Da, da, că suntem acolo domnul consilier, nu am nimic posibil, dar nu am fost. Trebuie și bani buget, trebuie și bani de bani. Da. Nu neapărat. Trebuie și păi acum aumentat de la bugetul local. Ulterior, după înființarea serviciului, dacă solicităm bani... Păi haideți să facem... Deci, da, haideți să facem în felul următor. A fost astăzi o rectificare de buget, da? Care ați aprobat. Da. Putem prinde în principiu un buget care în jur de 30.000 de lei, care să luăm tot de la fondul de rezervă, de unde am și luat bani pentru centrul de zi pentru bătrâni, da? După care luăm hotărârea pentru înființarea serviciului și aprobăm regulamentul pentru 3 posturi. Aceste posturi, da? Că 3 posturi sunt minim ca să putem face acest serviciu. Eu, este o idee mai veche, dar pe care din cauza lipselor de fonduri am tot amânat-o, da? Anul acesta am ținut morțiș să facem în așa fel încât să ne facem noi serviciul nostru de evidența persoanei. Și sunt mai multe motive. Chiar dacă corpul de funcționari publici de la serviciul de evidența persoanei este un corp profesionist foarte, foarte
receptiv și face față la problemele care le au cu, le avem acolo, e de preferat ca noi să ne înființăm noi serviciul de evidență a persoanei la nivelul comunei noastre. Și de aceea am zis că haideți să demarăm. Trebuie să luăm, astăzi o să luăm hotărârea și să aprobăm regulamentul. După care va trebui să identificăm această o clădire undeva, o cameră unde să pregătim. După care va trebui să dotăm această locație cu aparatura necesară, cu un aparat de fotografie performant și așa mai departe, cu tot ce este necesar ca să putem să începem măcar de la 1 ianuarie, uitați că să nu fiu prea... Ar fi poate mai bine să facem din toamnă. Da, între timp trebuie să meargă oameni să se pregătească. Nu neapărat mâine o să aud, bă, sunt 3 posturi la primărie, l-ați convins pentru... Hai să vedem, domnul primar, nu, nu, cine, nu, angajat, nu, trebuie să facem. Eu cred că încă sunt... Da, da, da. Dar din cadrul aparatului propriu putem identifica una, două persoane care să meargă să facă această specializare, calificare și când vom avea toți pașii, o să-i dăm drumul la treabă. Dar dacă nu luăm hotărâri azi, nu luăm mâine, trece timpul și... Da, doamna o să facă ce trebuie să facă doamna cu doamna consilier juridic și cu cine mai este acolo. Mai sunt proiectul, nu mai sunt chiar administrativ. Da. De un moment, dar analizăm proiectul și... Da? Păi, haideți să... Păi, supuneți la vot suplimentarea, domnul președinte, da. Supuneți la vot suplimentarea ordinii de zi cu aceste două proiecte de hotărâri, nu? Sau trei, câte trebuie să fie? Unul singur. Unul singur? Da, unul singur. Am înțeles. Cine cu suplimentarea, întâi și după aceea. Se aprobă suplimentarea și acum se aprobă proiectul de hotărâre, da? Ați aprobat suplimentarea acum. Dumneavoastră o să-l aveți ca cei care faceți raportul, ori domnul Marcel, ori domnul Mitică. O să vă uitați imediat, dar dumneavoastră, ceilalți domni și domnișoare, doamne, consilieri și domni, o să aveți acces, adică o să vă facem materialul și o să vă oferim ori prin WhatsApp și în format scris când o să veniți la următoarea ședință, da? E în regulă, nu? Bine, mulțumesc. La nivel. Mă rugam și votar, Mitică, să vă aduc aminte despre drumul Dospinoriu și care intra în drum cu Bodoi Mieru și am văzut la drum acolo. Așa să vă aduc aminte cum se poate. Da, știu povestea. Este făcută intabulare. Din păcate, intabularea lui Dospinoriu a prins și o bucată din drum. Acum va trebui să repoziționeze. Nu sunt 2 metri, dar pe unele locuri un metru este. Va trebui să facă repoziționarea. Am vorbit deja cu doamna. Nu știu dacă mai este acasă. Ea a venit din străinătate și pleacă înapoi. Și-a promis că va rezolva problema asta. Ea, din păcate, mai avea o problemă cu un vecin mai încolo, care când a cumpărat, a crezut că a cumpărat și suprafața cealaltă, dar în realitate a cumpărat o suprafață de teren pe acte și în fizic e o suprafață mai mică. Asta e, nu a fost atentă, îmi pare rău. Dar am înțeles, doamna, și sper că o să dea curs solicitării noastre să mute gardul mai interior cu în unele zone cu 1 metru și vreo
12 cm, mai mult de atâta nu a avut deși. Da. Ca să nu mai întrebați de drumul Iași-Suceava, este în procedură de evaluare. Ultima discuție pe care am avut-o cu cei de la Consiliul Județean spun că vor da câștigătorul la sfârșitul lunii iunie. În cele mai pesimiste cazuri, la începutul lunii iulie. Nu pot să știe cine, cine va fi desemnat învingător. Cert este că, din ceea ce spuneau ei, mai mult ca sigur că se va face contestații. Nu, v-am explicat că dacă era prins în hotărârea curții de apel, cred că, să se reia procedura fără drept de contestații, era bine, dar sentința nu a prins așa ceva, v-am mai explicat, dacă vă aduceți aminte. Nu a prins așa ceva și deci mai mult ca sigur va fi posibilitatea să facă contestații. Din unele surse, pe surse, așa că să folosesc un cuvânt la, din presă, se pare că un mai avantajat, adică se concretizează un desta, o asociație de firme. Dar nu poate să pronunțe decât când... Nu avem altă soluție. Noi, ce putem face? Dar terminul limită, cât e? 2024 sau... Nu. Sfârșitul anului 2023 trebuie să încheie toate lucrările. Inclusiv master planul județean de apă canal, care abia acum au început în unele zone lucrările. Și este o lucrare pe total județ de 560 milioane de euro. Vă dați seama cât e de lucru acolo. Bineînțeles că și noi am rugat atât conducerea Consiliului Județean, cât și conducerea Apa Vital și Asacis pe zona unde va veni drumul ăsta Iași-Suceava, adică practic doar pe zona Bădeni, unde suntem noi prinși în master plan, să înceapă lucrările mai devreme, adică să scoată la licitație mai repede să atribui lucrarea, pentru ca să facă întâi canalizarea și apoi să facă drumul. Chiar dacă, din câte am înțeles, canalizarea o vor face pe lateral, dar este o lucrare complexă și ar fi mult mai bine să facă canalizarea și apoi să toarne asfaltul. Să nu facem cum de obicei facem noi români, întâi punem boi, adică punem carul în fața boilor. Da? Nu putem decât să rugăm. În ceea ce privește satul Sticlăria, unde nu există, nu este prins în master planul de canalizare datorită faptului că este o aglomerare mai mare și e la o distanță mai mare de centrul comunei, se pare că proiectul pe care îl avem depus la CNI va primi finanțarea. La fel am făcut demersuri la Consiliul Județean, la Arsaces și Apa Vital și mâine este AGA și o să merg și la ședință, prin care am solicitat dacă nu o să prindem finanțare să pe drumul județean care traversează satul Sticlăria să se facă canalizarea din fondurile județului sau din fondurile Arsaces. Noi nu ne permitem, așa cum bine știți, lucrările de canalizare sunt unele dintre cele mai costisitoare și cele mai urâte, adică din punct de vedere al disconfortului, dar mă refer aici doar la
costuri. Nu ne permitem noi, Consiliul Local, să putem finanța o lucrare de genul acesta deocamdată. Poate la anul, da, acum anul ăsta nu. Și eu promis că o să ne sprijine. Da, o să vină și la noi caravana și cine o să dorească să se vaccineze, atunci comunitar să îi programeze, să îi ia în evidență și vă încurajăm să mergeți să vă vaccinați și dumneavoastră și ceilalți pe care nu este... Nu văd ce nenorocire ar fi dacă ne-am vaccinat. Doamne, dar astăzi ce au fost în stat? Mai vorbim cetățenii. Ne-am mai spus și noi, da? Încă mă rog. O parte, una astăzi. Da, mâine, nu, da, că m-am întâlnit cu unul ăsta și nu sunt toți care cineva care a făcut și să se vină, nu mai fac nici eu. Greșeala mare a fost legată de sus, pentru că cu informarea populației, dacă era informată cum trebuie și de exemplu ce aș veni, azi dăm un caz, băi, de mine, tot în planul și timpul lui. Și descurajează populația. Dacă era cu bani, sunt găsit, dar nu fără bani. Este practic. Corect. Doamnele asistente medicale comunitare. Dumneavoastră documentul o listă cu numele prenumele CNP-ului implicit și cu acordul celui care dorește să se vaccineze, prin care comunică Direcția de Sănătate Publică, iar de comun acord cu primăria și cu DSP-ul, se stabilește o zi prin care caravana se deplasează în interiorul comunitar. Deci asta trebuie să știi locuitorul. Îmi trebuie să fie un număr cu persoanele care se deplasează în interiorul comunitar. Cel puțin 30 până în 60 de persoane. Da, vă dați seama. Nu pot veni doar pentru 4-5 persoane. Știți voi și la fel la un moment dat. Dar sunt centri de vaccinare, atât la Vârlău, cât și la DD. Și la DD și încă... Da. Dorești să vaccinezi noi, un impediment la fel cu Miri Carabao. Da, și la fel cu persoane care nu sunt în programare și... Mai sigur dorească lucrurile. Da, sigur. Nu există așa ceva, domn profesor. Nu. Deci, succesiunea trebuie este dezbătută în termenul prescris de lege. Este 6 luni, parcă. Da. De la decesul... Nu trebuie să sau pe instanță. Da, trebuie să fie întâlnit în tabloare obligatorie. Da. Deci, nu... Deci, sunt două etape la dezbaterea succesiunii. Prima etapă este... Nu. Prima etapă este certificatul de moștenitor, da? Da, da. Puteți rămâne la acea etapă. Dar când se trece la partajarea voluntară, da, sau dacă nu este voluntară, se merge la judecătorie, partajare prin expertiză, atunci, automat, vă trebuie acea intabulare, acea carte funciară a terenului. Trebuie intabulare și acolo. Da, neapărat. Despre ce știți dumneavoastră, probabil ați aflat că noi facem în comuna noastră sistemul, un cadastru sistematic. Deocamdată suntem pe tarlalele din extravilan, în câmp.
În cadrul acelui sistem, în cadrul acelui cadastru sistematic, dacă dumneavoastră ați avut teren în Jiori, dau un exemplu, da? Sau aveți teren în Jiori, a fost o perioadă de publicitate prin care puteați să vă duceți, să veniți la firmele, la persoanele fizice, să le spuneți că, uite, eu nu mai este mama mea cu titlul de proprietate acolo, ci am eu contract de partaj voluntar, contract de donații sau contract de vânzare, cumpărare. Și vă prindea în cadastru sistematic acolo, pe dumneavoastră, ca și... Și atunci ați fi putut obține această intabulare cu 6 lei. Dar și acum totul puteți obține doar cu 6 lei, nu cu, de parcelă, nu cu mai mult. Da? Ăsta e avantajul cadastrului sistematic pe care îl facem și sper să-l finalizăm anul acesta în partea de extravilană a comunei. Că cei care vor să-și facă intabulări, cărți funciare, nu o să mai, nu o să mai trebuiască să plătească 6, 7, 80 de lei de... 800 de lei, mă scuzați, 800 de lei de parcelă. Ci va plăti doar 6 lei sau 60 de lei, nu mai știu. Cred că 60. 60 de lei, da. Adică 600 de mii, nu mai dai 8 milioane, dai 600 de mii de lei vechi, vorbesc în termeni. Da? Da. Da, bun. Bine. Altcineva? Dacă vrea domnul Dana Jdean să mai spună ceva, că am văzut și notat. Mi-am notat și s-a discutat aici. Așa în mare, ca să știi. Am înțeles. Da, în privința s-a pus problema curățenii și la noi, într-adevăr, există încă o mare problemă. Se vede, după cum a spus domnul primar, cu pubelele personale sau de familie, de casă, de locuință, se vede schimbare și totuși sunt multe lucruri care ar putea fi schimbate și mă gândesc eu că cel mai bine ar fi prin educația de la școală. Eu am scris chiar zilele astea, așa, undeva, pe Facebook, educația unui om, nu trebuie neapărat să o verifici prin un test de cultură generală sau de altceva, uită-te ce face cu gunoiul și e aproape îndeajuns. Deci, prin urmare, ține de educație și de cultura fiecăruia. Ori aceste lucruri, bineînțeles că din familie trebuie să plece, dar școala are un cuvânt foarte mare de spus în privința asta. Nu e destul, am văzut, sunt niște acțiuni foarte frumoase, scot copii, am prins chiar câteva acțiuni de genul ăsta, cu saci, cu mănuși, dar dacă nu li se și insuflă simțul ăsta al responsabilității, el va gândi că, copilul acela va gândi că e doar o acțiune în care poate îi se dă și o eugenie ceva în ziua aia și așa, și să conștientizeze fiecare. Din păcate, sunt maturi foarte mulți. Ideea cu maturii, iarăși o concluzie personală, este că cei mai mulți nu se schimbă pentru că ar fi considerat că până atunci, până în clipa schimbării, au fost proști. Ceea ce nu e adevărat treaba asta. Atunci au fost condițiile care au fost, acum sunt altele, sunt alte reguli, schimbarea nu necesită nicio acuză, nicio pedeapsă, nici absolut nimic. Acum nici nu putem trece la să-i premiem pe fiecare care duce hârtia la coșul de gunoi, pentru că nici asta nu e în regulă. Celelalte țări ne-au luat-o, într-adevăr, foarte mult înainte, dacă dintre dumneavoastră sunt sigur că au călătorit în afară. Știți prea bine că o hârtie aruncată atrage atenția la toată lumea. Cineva o ia neapărat și o duce la coșul de gunoi. Ori la noi responsabilitatea asta este foarte, foarte mică, foarte diluată. Da. Copiii, în general, de acolo trebuie să plecăm, dar și noi, maturii, prin exemplu nostru, că degeaba facem. Vă mulțumesc încă o dată, tuturor. Mulțumesc. Mi-a făcut plăcere, este prima dată când asist la o ședință de Consiliu Local. Lucrurile sunt luate în serios, ca o părere personală, deci sunt
problemele care trebuie discutate sunt luate iar și ele în serios, sunt așa. Vă felicit și vă mulțumesc încă o dată, ceea ce nu, să nu mai repetați, vă spune. Da. Când v-a spus cineva, a venit bărbatul acasă și a întrebat soția ce-i bună mâncarea, ce-i foarte bună, dar să nu mai faci. Da, așa, mulțumim. Vă mulțumesc. Mulțumesc și noi. Mulțumim. Atunci, dacă ai fi să...